Băi, ți-a luat porticherii la cheră, Roberțica, Iuba, pe Porta Albă. Eu la Porta Albă, auzi? Și la Piovei, de acolo a dat fugi la aia. Adică, mă, Bă, la caractere, le-am făcut, îi dau te primește? Nu, îi dau foc. Hai mă, Îi dau afară, îi ieși afară de culele. Așa te-a zis? Da, Mai, dracu, nenorocit, n-am văzut. Șeful, aici, șeful, mi-a puput la o să le vasă. Ajung o dată, tata. Uite, cum a plecat cu mine? Vezi? Cu strigul plecat. Colac, colac. Nu pot să fie câteva timp. Păi, era cu... Era cu foarte rău. Vezi, nu l-am fost să-i plăbui. Atât voi de nebuni. Le-a proști. Calco, mă, calco. Hai, băi, Terpsipora este, Aticul este, farmacia de București este, Căscămăi este, încă este la șaură de bun. Ce să ne obrește? Nu te duci, bre? Da, frate, vreau să da. Ce mă? Culea, scăpara de el. Ia-o pus deja cu tine, să rușo, partea mea. Ești foarte. Să mă rog, bătesc.